Bună ziua tuturor și bine ați venit la Zodia Scorpion pentru luna mai sau cei cu ascendent lună soare în Zodia Scorpion. Păi, în primul rând aici văd că în luna mai sunt foarte multe bârfe la adresa voastră, sunt foarte multe discuții pe care le veți avea cu anumite persoane. Aici nu cred că vorbim doar pe partea de iubire, cât vorbim de discuții și cu prietenii. Este o lună un pic în care voi aș putea să spun că sunteți destul de efervescenți, vă cam supărați cam din orice și ajungeți la tot felul de discuții. Nu neapărat că întotdeauna aveți dreptate, da, se întâmplă și când aveți dreptate, dar de multe ori este posibil să vă legați de anumite cuvinte pe care o anumită persoană le folosește, chiar dacă nu se referă neapărat și nu vă sunt neapărat adresate vouă. De asta spuneam că în luna mai vă văd destul de certăreți, sunteți în tot felul de discuții, dar aici puțin de atenție inclusiv la locul de muncă, dar și în familie, bineînțeles, pentru că o parte din voi este posibil ca în luna mai, tocmai din cauza acestor certuri, să trebuiască să plece de la locul de muncă pe care îl aveți în acest moment și să căutați un alt loc de muncă. Dacă așteptați niște vești de la o anumită instituție sau anumite vești de la o anumită persoană sau așteptați să se clarifice ceva, da, în luna mai se va clarifica ceea ce așteptați voi sau va veni rezolvarea la ceea ce așteptați voi. Într-adevăr, nu în toate cazurile rezolvarea este una pozitivă și este, sau cel puțin nu este pozitivă la prima când vine și poate din cauza asta s-ar putea ca voi să vă supărați și să vă și agitați totodată, însă mai apoi când mai cereți încă o părere s-ar putea să vă dați seama că de fapt este de partea voastră comunicările care vă vin, veștile care vă vin. Aici un pic de atenție pentru cei care sunteți deja într-o relație. De ce? Pentru că s-ar putea acum în luna mai să existe o separare între voi, cumva să spuneți gata, m-am săturat, sau pentru cei care sunteți în situații de trio, e clar că una dintre persoane trebuie să plece din peisaj pentru că deja v-ați aglomerat prea mult, sunteți prea mulți implicați în această relație și atunci e clar că nu puteți continua așa și va trebui să luați niște decizii, hotărâri destul de ferme. Chiar dacă nu le veți lua voi, le vor lua celelalte persoane pentru voi, pentru că, așa cum am spus, situația asta nu merge la nesfârșit și toate aceste lucruri știute sau mai puțin știute vor ieși la suprafață. Iar voi veți fi destul de afectate în momentul în care aceste situații vor ieși la suprafață. Nu va fi o situație prea drăguță pentru voi. De ce spun asta? Pentru că este posibil ca tocmai voi să fiți cele care părăsiți relația, care părăsiți casa, familia, nu neapărat că vreți să faceți acest lucru, dar cumva veți fi obligate de împrejurări. Mai ales acolo unde în aceste relații există o persoană din zodia Leu sau are, nu știu, o afinitate pentru lei, ceva de genul. Da. Nu cred că această situație de trio este o situație nouă, cred că durează de ceva timp, dar nu ați avut suficient curaj să-i puneți punct, iar acum, așa cum am spus, indiferent de situație, va trebui să puneți punct, va trebui să
vă decideți pe cine iubiți și pe cine nu, pentru că se vede foarte clar că la o anumită persoană, la ambele persoane țineți, doar că la una mai mult decât la cealaltă și să vedeți exact cu cine vreți să rămâneți. E clar că este o situație în care, în momentul în care trebuie să alegeți, vă simțiți mai săraci, vă simțiți mai sărăciți. Când mă refer la sărăcie, mă refer atât din punct de vedere sentimental, dar cât și din punct de vedere financiar. Și cumva va trebui să o luați de la capăt, nu va fi o situație prea ușoară pentru voi. Este posibil ca această situație să dureze până la 21 sau 24 de luni până când să vă reveniți în totalitate, dar această hotărâre, această decizie trebuia luată de mult și iar acum este momentul oportun pentru a fi luată, pentru că cu cât veți amâna mai mult de a lua această decizie, cu atât lucrurile se vor îngreuna mai mult. Aici și cumva cred că în această lună mai, și dacă nu vreți voi să luați decizia respectivă, cumva veți fi cumva obligate la decizia respectivă. Văd că chiar veți pleca la un drum, vă veți îndepărta mai mult de casă. Când mă refer că vă veți îndepărta, nu mă refer la strada vecină, ci mă refer la un oraș, la un alt oraș poate, sau chiar în unele situații poate chiar într-o altă țară care are inițiala S sau L, dar nu neapărat. Bineînțeles că acolo, în locul respectiv, la început o să vă fie un pic dificilă acomodarea, pentru că veți întâlni anumite persoane care la început se vor da foarte buni prieteni sau prietene, dar de fapt lucrurile nu sunt chiar așa, ci vor fi niște persoane care vă vor trăda. Și din nou veți suferi, dar asta cumva pe voi vă va căli și veți înțelege unde ați greșit și ce trebuie să faceți pe mai departe. Iar pe lângă asta, tot acolo veți găsi din nou iubirea, veți găsi din nou o nouă persoană care vă va fi alături. Persoana respectivă este posibil să aibă inițiala M, A sau V, dar este o persoană destul de muncitoare, este o persoană harnică, este o persoană care își dorește să evolueze. Și cumva pe lângă această persoană veți evolua și voi și cumva viața voastră va fi mult mai clară, mult mai liniștită din toate punctele de vedere. Pentru voi anul viitor, dar poate și anul viitor, cine știe, sau acum anul ăsta, luna iulie, reprezintă sau este luna în care vor avea iarăși schimbări în viața voastră, vor avea loc schimbări în viața voastră, dar de data asta sunt schimbări benefice. Poate că tocmai în această lună iulie veți întâlni această persoană alături de care veți fi pe mai departe. Așa cum am zis, nu în toate cazurile luna iulie din acest an, pentru o parte este luna iulie din anul viitor, da, într-adevăr, o să spuneți, este o perioadă destul de lungă, dar asta este, aveți nevoie să vă reveniți, aveți nevoie să aveți din nou încredere în voi, încredere în oameni, pentru a putea întâlni o altă persoană, pentru a fi pregătit sau pregătită pentru o altă persoană, pentru o altă relație, pentru că altfel nu ați ști cum să vă comportați, nu ați ști dacă să aveți încredere sau nu în persoana care intră în viața voastră și este posibil chiar, de ce nu, să-i dați cu piciorul fără să vă dați seama, pentru că nu mai aveți încrederea respectivă. Da, în rest, un pic de atenție inclusiv la locul de muncă.
pentru că urmează niște schimbări și este posibil ca tocmai persoanele care până acum erau într-o umbră, tocmai acele persoane să iasă în evidență. Așa că dacă vreți să vă afirmați la locul de muncă, să știți că aveți posibilități, aveți șanse. Dacă vreți, nu știu, un alt post, la fel, aveți șanse, doar că trebuie să fiți destul de vigilenți pentru a prinde ocazia și nu să vă treacă printre degete. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei din Zodia Scorpion. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!